Stai să-i Dar se iau. vine la... Așa. Aici la apel cu motorul. Poftim? Se vine la apel cu motorul. Da? Colegul, A, scriu. ține așa, ține așa, ține așa. Bossule, am și eu o întrebare. Ah. Dacă eu am fost omorât, tu cum îmi dai revive? Ce să fac? Spune și mie. Că te-am pe filmare. Spune și mie, repede. Ce la rivai? Deci, fii atent. Scuzați-mă că am deschis o OC-ul, dar aici a Doamne, fost o... cum îi zic eu... Altercații. Nu Din a ce mi-a permis zis domnul nimeni. polițist. Deci fii atent. Aici așa. Noi am Vedem. murit roleplay, da? Păi nu știu cum, domne, cum să mor dacă te-am ajutat să ieși sănătos la cap? Ți-am făcut respirație gură la gură. Ți-am dat cu apă pe față și te-ai De desisat. unde Bă, știe da, medicul cum ai erau murit morți tu? cu gloanțe, Ești erau prost, morți rădeț, cu domne. gloanțe. Am pus pe slash mi moare. Și ăsta mai are vreo șansă? Bossule, toți am murit roleplay. Nu știu, domne, ce era aici, nebun la cap, mă tot enervezi, Bun, chiar mai du-te enervezi. acolo, n-ai murit. Ca să te mari. Oricum o să ies, gen, mai aveam puțin și ieșeam. Gen, mai aveam 2-3 secunde. Și ce vrei să... Mă... Te lăs așa să... Nu mai da! No scope. Băi, nu mai da! Nu, că ești foarte prost. Bă, dar nu mai da! Băi, ce vede?